Georgiana Drăghici, liderul tinerilor social-democrați din Argeș, a declarat că este mulțumită de rezultatul obținut de alianța PSD-UNPR-PC, însă acest lucru îi obligă pe membrii alianței să dovedească că au meritat acest vot. Că această victorie în toată țara ne obligă, nu numai în Argeș, ci peste tot ne obligă să mulțumim oamenii, să le arătăm că au votat ceea ce a trebuit și că votul lor a fost dat într-un mod corect. Georgiana Drăghici spune de asemenea că acest rezultat arată că Partidul Social-Democrat are o echipă unită, care s-a mobilizat foarte bine. Este un scor foarte bun, este un scor foarte bun pentru alianța PSD-UNPR-PC, pentru că până la urmă au fost niște alegeri duble, au fost și pentru Consiliul Județean și pentru europarlamentare. Arată că PSD este o echipă unită, pe domnul Florin Tecău l-a susținut și UNPR-ul, l-a susținut și PC-ul. Arată că partea stângă s-a consolidat foarte mult și că, dacă mă întrebați din punctul meu de vedere, mi se pare că opoziția a fost slabă în această campanie și practic nu și-a făcut treaba. Președintele TSD Argeș afirmă că astfel vor putea fi continuate proiectele deja începute și demararea altor proiecte noi în folosul cetățeanului. Aceasta a fost devisa sub care a candidat. Pentru continuitate, am văzut că toate declarațiile publice s-au bazat pe continuitate. Eu cred că este un om matur politic și știe clar ce are de făcut. Gândiți-vă că a fost ani de zile vicepreședinte al Consiliului Județean Argeș, că a lucrat ani de zile cu fostul președinte Constantin Nicolescu. Cred că știe foarte bine lucrurile acestea, că un asemenea scor te obligă și un asemenea scor te determină să muncești mai mult.